Salutare! Eu sunt Gabi și ne aflăm la orfelinatul de urși, unde avem o grămadă de treabă. O grămadă formată din 13 ursuleți ajunși anul acesta în grija noastră. După cum vedeți, puii sunt deja destul de mari și în stare bună, deși ultimele luni ne-au cam ținut în priză. De aceea nici n-am mai postat vlogul de ceva timp. Am avut câteva cazuri dificile în care ursuleții au avut nevoie de îngrijire specială. În luna mai am primit în grijă 2 ursuleți, frați, găsiți fără mamă lângă Baia Mare. Erau foarte slăbiți, mâncau extrem de puțin, motiv pentru care la început i-am plasat în cabană cu noi, sub supraveghere, și îi hrăneam cam o dată pe oră. După 2 zile am văzut că starea unuia dintre pui nu se îmbunătățește, așa că l-am dus la colegii de la Vets for Wild în Târgu Mureș. Aceștia au început de îndată să-i facă analize, l-au pus sub tratament, iar după aproape o lună în grija lor, puiul s-a întors vindecat la orfelinatul de urși. Este mult mai mic decât restul, deși are cam aceeași vârstă, dar sperăm că până la sfârșitul procesului de reabilitare va recupera din teren. Sora lui a mai stat 5 zile cu noi în cabană, după care a fost destul de puternică ca să o plasăm cu restul grupului. Un alt pui, cel deschis la culoare, a ajuns la noi slăbit, plin de râie și se deplasa cu dificultate. Cam o săptămână i-am administrat antibiotice și unguent prescrise de către medicii veterinari, iar acum și-a revenit și s-a integrat de minune în grupul de ursuleți. Dacă asta nu era suficient, drona cu care Leo livra mâncare solidă puiilor a fost avariată câteva săptămâni, după ce a pierdut semnal în timpul unui zbor și s-a prăbușit. Munca ne-a fost îngreunată, fiind nevoiți să ne furișăm în țarcul puiilor, să le plasăm mâncarea fără ca ei să ne observe. De obicei făceam asta în timpul nopții. Deși am reușit să reparăm drona, ceea ce ne ușurează și scurtează activitatea de hrănire, având în vedere numărul mare de locuitori ai orfelinatului, am avea nevoie de o dronă mai performantă, cu care să putem livra hrana puiilor într-un timp mai scurt și care să nu consume atât de repede bateriile. De obicei le încărcăm cu ajutorul panourilor solare, iar dacă e înnorat, se complică lucrurile. Grupul de 13 ursuleți de anul acesta se află în cel de-al 2-lea țarc acum. Puii se simt de minune, se joacă și cresc constant și credem că vor fi cu toții uri de succes, deși unii dintre ei, după cum ați văzut, au avut un start mai dificil în viață. Cei 7 pui care au ajuns în grija noastră anul trecut au părăsit deja ultimul țarc, am deschis poarta luna trecută, iar acum ursuleții aceștia explorează pădurile din munții Hășmaș, se mai întorc din când în când în țarc, unde le lăsăm mâncare suplimentară în cazul în care au nevoie, dar până la venirea iernii aceștia vor părăsi complet zona și își vor căuta locuri prielnice pentru somnul de iarnă, de obicei la distanțe mari de orfelinatul de urși. Uneori mai văd urme de ale lor în timp ce verific gardurile și am reușit chiar să-i zăresc de câteva ori de când au părăsit țarcul. Nu reușesc să vi arăt și vouă pentru că de îndată ce mă simt o iau la goană în pădure și nu am timp să-i surprind cu camera, să-i filmez sau fotografiez. Pe lângă munca cu puii, am avut și o grămadă de treabă cu gardurile electrice. Copacii din valea asta au un talent incredibil și aterizează mai mereu peste ele, sau poate vremea a fost de vină. Picură un pic. Prima dată au venit ploile, după care au venit furtunile, după care vijeliile, iar printre reparam cât apucam. Am tăiat la copaci de pe gardurile electrice de ne-am săturat și am întins 10 de metri de sârmă. Zicem că am făcut treabă bună pentru că acum totul funcționează bine. De obicei, vremea în zona asta este mai liniștită toamna și sperăm că până la sfârșitul anului să nu mai avem astfel de probleme. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube, like la pagina noastră de Facebook WWF România, follow pe Instagram www.românia, iar dacă doriți să ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne revedem luna viitoare!